Polițiștii din cadrul serviciului rutier, în urma unei acțiuni pentru verificarea transportului rutier de marfă, au identificat în trafic un bărbat de 36 de ani din comuna Crasna, care conducea un autotren încărcat cu 20.000 de kilograme de pepeni verzi, fără a deține documente de proveniență. Societatea Comercială Transportatoare a fost sancționată contravențional cu amendă în valoare de 2.000 de lei pentru nerespectarea normelor legii 12/1990 republicată, iar ca măsură complementară s-a dispus ridicarea în vederea confiscării a întregii cantități de marfă. Cele 20 de tone de fructe vor fi testate, iar în cazul în care testele vor arăta că pepenii verzi sunt buni pentru consum, aceștia vor fi vânduți, iar banii vor ajunge în bugetul statului. Dacă se vor stabili neconformități de calitate, producția va fi distrusă.